Da. Ia uite și tu aici, utuză dărmată. Norocul cu băieții că vine acum să mă ajute. Norocul cu băieții că vine acum să mă ajute că mi s-a făcut bicicleta. Ce dracu să ziceți să moară viața mea? Hai, salut! Hai noroc, am făcut-o de oaie să moară viața mea, nu? Așa, scoate rota. Vreau să nu pice jos menții. Scoate două roți. Așa. Păi să ți-au auzit când ți-o picat din ea? Sau? Păi mi-a picat, dacă te uiți pe partea asta. Ia uite ei. Hai bă că n-a picat mult, de-aia în pula mea merge făcută. Tare. Ușor. Ăsta nu mai a fost stâns picatul ăsta. Aha. Băgă mea și pula în ea. Ai idee. Ca idee, nu știu care-i treaba, dar trebuie să o desfac direct acasă. Zici? O luăm de mână, fără roată, dar numai să nu cadă rudimentii, pula mea, să ți-l strânge acolo să nu cadă. Nu se stânge, nu știu, nu... Da. Vezi, nu se stânge. Păi la aia am văzut și eu că nu se strânge, de-aia băgă mea și pula mă. Aia era, că muri de Asta ciudă. nu se stânge, nici asta, se vârte în gol. Băgă mea și pula în ea. Iau așa, să nu se ducă numai, înțelegi? Zici? Da. Și cu asta așa. Să nu pici dracu că m-am mâncat să-mi bag pula în ea, să-mi bag. Haideți că am dat-o de... Ia vezi dacă a picat-o nume, spune lumina aici. Păi? Să vedem dacă a picat. rudimentii cu aia acasă, ca să nu se pună. Pune coborul pe gândul, așa. Uite-te așa în gol. Și trebuie să luminează dacă e Hai ceva. că nu e, nu se vede nimic. Nu Hai. se vede. Hai, iau așa. Hai Lasă că... unul dedicată de așa. Așa. Merge așa cu ea. Așa merge. Hai că bag telefonul în buzunar că... Așa cred că o iau și eu.